Salutare, dragilor! Vă propun o nouă lecție de recursivitate. Azi ne vom ocupa de o singură temă, și anume aflarea celui mai mare divizor comun a două numere naturale. Dar pentru început, să ne amintim algoritmii folosiți frecvent în programare. Știm că la matematică, pentru aflarea celui mai mare divizor comun a două numere, folosim un algoritm de descompunere a numerelor în factori primi, apoi luăm factorii comuni la puterea cea mai mică. În exemplu de pe ecran, avem descompunerea numerelor 84 și 1960. Cel mai mare divizor comun al lor este egal cu 2 la a doua, 2 la puterea cea mai mică, înmulțit cu 7 la puterea întâi, rezultatul fiind 28. În informatică, folosind frecvent doi algoritmi de calcul. Algoritmul lui Euclid, prin care se împarte numărul mai mare la numărul mai mic și se obține un cât și un rest. Dacă am obținut restul 0, ne oprim și cel mai mare divizor comun este egal cu împărțitorul. Iar dacă nu, se reia șirul de împărțiri. Algoritmul va împărți împărțitorul la restul anterior. Când obținem restul 0, ne oprim și cel mai mare divizor comun este egal cu împărțitorul din acea împărțire. Haideți să analizăm exemplul A egal cu 1960 și B egal cu 84. Se împarte 1960 la 84, se obține 23, rest 28. 23 nu ne interesează. În continuare vom împărți pe 84 la 28, obținem 3, restul 0. Restul 0 ne indică faptul că împărțitorul, adică 28, din acea împărțire care a dat restul 0, este cel mai mare divizor comun. Haideți să mai luăm un exemplu. Exemplu în care A este egal cu 888 și B 54. Împărțim A la B, obținem 16 rest 24. În continuare împărțim pe 54 la rest, la 24, obținem 2 rest 6. În continuare împărțim pe 24 la 6, obținem 4, rest 0. Împărțitorul din această ultimă împărțire, care a dat restul 0, este cel mai mare divizor comun. Haideți să vedem algoritmul pe care îl vom descrie recursiv, folosind algoritmul lui Euclid. În funcția Euclid, condiția de oprire va fi atunci când restul împărțirii este 0. Și în acea situație, dacă restul împărțirii lui A la B este 0, rezultatul este împărțitorul, adică B. În caz contrar, se continuă șirul de împărțiri, împărțind împărțitorul, adică B, la restul împărțirii. Procesul se continuă până când obținem restul 0. În momentul în care ajungem la restul 0, cel mai mare divizor comun este B. Haideți să vedem cum funcționează acest algoritm pentru 888 și 54. Reluăm. Am obținut rezultatul 6. Un alt algoritm pe care îl folosim în programare este un algoritm cu diferențe, prin scăderi. În acest algoritm se va scădea din numărul mai mare, numărul mai mic, atâta timp cât ele sunt diferite. Să luăm exemplul cu 888 și 54. A este 888, B 54. A este mai mare, se va scădea din A, B, adică 54. Se va obține 834, din nou A este mai mare, se va scădea B, adică 54, se obține 780. Din nou A este mai mare, 780 decât 54, se va scădea 54. Și așa mai departe, până când vom ajunge la scăderea 78 minus 54, obținem 24. În continuare, B va fi mai mare, 54, îl vom scădea pe A. 54 minus 24, obținem 30. Din nou 30 mai mare decât 24,
scădem din 30 pe 24, obținem 6. De data aceasta, A este mai mare 24, continuăm să scădem din A. 24 minus 6, obținem 18, 18 minus 6 obținem 12, 12 minus 6 obținem 6 și am ajuns la o valoare comună. Acesta este momentul în care ne oprim. Valoarea lor comună, 6, este cel mai mare divizor comun. Haideți să implementăm acest algoritm. Observăm că avem ca și condiție de oprire A este egal cu B, caz în care returnăm pe oricare dintre cele două valori A sau B. Adăugăm aici funcția pe cel mai mare divizor comun cu condiția de oprire. Dacă A egal cu B, returnăm oricare dintre valori. Am scris aici A. În caz contrar, dacă A este mai mare decât B, returnăm cel mai mare divizor comun dintre A minus B, adică scădem din A, care este mai mare, valoarea B, și continuăm procesul de scădere. În caz contrar, returnăm cel mai mare divizor comun dintre A și B minus A, îl scădem pe B. Haideți să vedem rezultatul apelului acestei funcții. Să executăm algoritmul pentru 888 și 54. Se pare că avem o problemă tehnică. A este 888, iar B 54. Rezultatul celui mai mare divizor comun folosind algoritmul Euclid 6 și folosind algoritmul cu diferențe este 6.